Dacă ar fi să numesc care parte a lumii ne-a plăcut cel mai mult din câte locuri am vizitat, este Africa. Clar nu este locul unde curge lapte și miere, dar nouă ne-a intrat la inimă. Vă luăm cu noi într-o aventură colorată, pe mare, dar și în aglomerație, în bucurie, dar și în frică, în sărăcie, dar și în bogăție. Dar cel mai frumos lucru, motivul pentru care și zicem că în Africa găsești ceva ce nu găsești nicăieri pe pământ, este viața oamenilor de rând. E ceva ce noi, societățile așa zis dezvoltate, ne-am pierdut, dar în Africa încă găsești oameni și bucuria în lucrurile simple. Noi suntem familia Mateș, adică Paul, Sara, Melissa, Scarlett și Amza. Dar am luat cu noi și o gașcă de prieteni, pe Liviu, Emma, tot Emma, Octav, Matias și Ava. Și am ajuns în Kenya. Welcome to Nairobi! Wow! Guys, dacă nu erau oamenii ăștia, noi am fi rămas blocați în Kenya. Nu am postat nimic de sărbători, pentru că de obicei după Crăciun ne cam luăm o pauză de la vlog, dar am revenit cu o serie de vloguri din Africa. Dar înainte să plecăm de acasă trebuie să ne facem bagajele pentru Kenya și să ne luăm la revedere de la Zac, Maria și Grigore, așa că hai să ne întoarcem puțin înapoi în timp. Ce faci? Da. Ce scheme ai? Iată cum faci. Poate să-l tundem aici. Ce zici? Da? Zice lui Grigore. Hai să arătăm la cameră cum mergi tu. Bravo! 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 Asta e un mers așa, între mers în patru labe și mers în picioare. Cum ar fi să-l tundem pe Zachiel? Da? Așa. Zzz, pe mijloc una. Haide, Zachilino, hai să te tundem. Hai la tati, așa. Du-te la tati. Opa, ia-uzi. Stai că nu știi ce e aici. Ce se aude acolo? Ce poate fi mai tare decât ca prima dată când copilul tău este tuns să fie tuns chiar de tine? La fel cum l-am tuns și eu pe Amza cu freza lui Castron, dacă vă mai aduceți aminte. Iubitule, tu chiar stai, ești cu mințel. Bravo! Cred că pe partea asta de tuns cel mai greu este să tunzi copii, mai ales copiii de genul lui. Nu, mai ales da. Maria, cum sunteți? Ia zi pe vlog. Bine. Bine? Noi plănuisem ca inițial să petrecem Crăciunul împreună, doar că au zis, după câteva săptămâni după ce am hotărât noi treaba asta, au zis că s-au gândit că mai bine poate ar fi să stea acasă de Crăciun și de Revelion cu familia. Și ăsta e un semn bun, când vrei să stai cu familia ta, am zis sigur că da, n-am insistat noi nici măcar un pic. Dar uite că nici n-au trecut sărbătorile bine, că au venit la noi și acum urmează să plecăm și am zis că până plecăm, măcar să stea cu noi, știi? Adică să stea, să fim împreună toți. Da, iubițelele, de el. Sunt la noi deja de 3 zile, sunteți la noi? 3 sau 4 zile? Ceva de genul, de 4 zile sunt la noi deja. Ce faci, Amza, te pregătești? De plecare? Mă duc să-i atrag atenția lui Zac. Da, bravo. Ia uite ce avem aici, bagajele pregătite. Ăla e pregătit acolo. E cam haos toată casa. Sara la momentul ăsta este la unghii, să-și facă unghiile și de asta nu e acasă. Oh, Grigorie, ai făcut fade. Fine. Ce spectacol îi faci tu, tati. Mi-a fost dor. Abia așteptam să-l văd și acum îmi pare rău că pleacă. Suntem obișnuiți cu el. Ei, ia să văd cum te-a tuns tati. Ia să vedem. Ce frumos. Ce frumos. Foarte frumos. Da, și la spate așa cu fade, cu super. Ce fain îți stă! Bravo! Tare mult ne-ar fi plăcut să fie și Zac aici, dar n-avem cum să călătorim, cel puțin în zone ca acestea, pentru că știți situația lui. Poate pe viitor, undeva mai aproape de casă, vom vedea. Avem la ora 2 zborul către Abu Dhabi. E așa, e foarte fain că nu am mai fost de mult plecați toți într-o vacanță și abia așteptăm să dăm de căldură. Că uite cum e vremea aici, ploaie, frig. Am fi vrut să vă luăm pe toți dintre voi cu noi, dar pentru că nu putem să vă luăm fizic, vă luăm cu camera. Melissa, ești singura din familie care iubește așa de tare frigul. Pentru că e fain, e așa
plăcere, adică mie la cald îmi vine să vomit, nu știu. Dar e fain și caldul, deci mă bucur, sunt foarte Tu ți-ai născut fericită. în februarie, de aia îți place așa frigul. Poate. Nu ne place căldura. Dar iubesc mai tare căldura decât frigul. Așa că Melissa și-a dorit foarte, foarte tare să mergem la schi. Și i-am promis că vom merge la schi după ce ne întoarcem din Africa, să prindem și un pic de iarnă. Dar o să vedem cum o să se lege treaba. Să vă zic ceva, doar dacă dați like și subscribe putem să vi arătăm. Glumesc, nu sunt așa zgârcit. Te bucur că mergem în Africa? Aha. Explică tu ce înseamnă pentru tine asta. Înseamnă căldură, înseamnă mare, piscină, oameni africani, safari, Fructe bune, gecko. mâncare bună. Scarlett, cum e echipament de România? Sara puțin amățăit, Melissa doarme de-a binelea. Mama, uite ce mănânc paste carbonara. Nu sunt chiar așa de bune ca ale tale cum le faci tu, dar sunt, deci hai să gustăm. Este bun. Am mâncat paste carbonara. Cum a fost? Nu a fost așa bune, mama le face mai bine. Păi... Da, merită pe avion. Și am ajuns în Abu Dhabi! Poate vă întrebați ce căutăm noi în Abu Dhabi în excursia asta când noi vrem să ajungem în Africa. Păi, ei bine, am găsit o scurtătură așa cu biletele de avion ca să ieși mai ieftin. Așa că am luat low cost cu Wizz Air până în Abu Dhabi. Luăm de aici un taxi, ne cazăm în Dubai, mâncăm ceva frumos în seara asta, dormim peste noapte, mâine dimineață la aeroport la prima oră suntem în Sharjah. Este un aeroport deasupra Dubaiului la vreo 20 de minute. Și de acolo am găsit iarăși un low cost spre Nairobi. Și uite așa am putut să combinăm noi într-o perioadă în care e cam 1000 de euro biletul de avion de persoană. Chiar dacă am luat last minute să putem să ajungem undeva pe la 500, în orice caz sub 600 de euro de persoană, ceea ce este super ieftin ca să zbor în Nairobi în perioada asta de super high season, super perioadă de concedii și mai ales ca noi care am cumpărat biletele în urmă cu 10 zile, adică întârziații ăia. Cred că dacă ne pregăteam și mai din timp am fi ieșit cu biletele de avion și mai jos de atât, dar ne-am trezit în ziua de Crăciun că avem recomandări pe social media cu lucruri pe care le făcusem cu 2 ani în urmă. Și am zis, wow, ce frumos a fost în Kenya acum 2 ani. Seara am și luat biletele de avion. Vă dați seama, a fost înainte cu câteva zile să plecăm, de asta am ieșit la prețul ăsta, care oricum este un preț bun. Welcome to Dubai! Deci cum este? Super? Cum e, ba? Mamă, ce față a făcut! Am promis că ne întoarcem înapoi cu copii în locul ăsta și am venit și cu copiii noștri, am venit și cu prietenii și este un loc foarte ieftin și foarte, foarte gustos. N-ai dat 2 lei pe el dacă l-ai vedea. V-am mai spus, cred că, într-un vlogul în care am pus noi în luna de ieri în Dubai. Deși e târziu, ne-am oprit, mâncăm, ne punem la Nani, pentru că mâine dimineață, la ora 6, ne trezim să plecăm spre aeroport. Știi ce bun e? Ia o mușcă, spera. Amza, trebuie să te pui la Nani, în câteva ore ne trezim, hai, Nani. Pune căpuțul jos. E 6:30 și acum mergem la aeroport, la Sharjah, suntem în taxi, toată familia noastră, ceilalți sunt în alt taxi și mergem către aeroport, facem, uite, 30 de minute pe ceas facem până la aeroport. Ce facem? Ce era să Era să rămânem pe aici. Melissa, vină încoace, fai încoace repede. A doua oară era să rămân, Da. să nu merg încă. Deci ce s-a întâmplat? Noi fugim la gate cât de repede putem. A fost o problemă cu viza Melissei, pentru că eu am aplicat de viză de pe un pașaport și între timp am schimbat pașaportul. Așa că nu băteau astea două. Până a trebuit să trimită ei pentru aprobare în Kenya și până a venit aprobarea am rămas noi aici. Între timp eu aplicam pentru o viză din asta nouă. De fapt nu e o viză, e un ETA. Apropo, dacă plănuiți să veniți în Kenya, aveți grijă că se schimbă cumva sistemul din vize într-un sistem numit ETA. Noi nici nu știam că e pentru copii. Am sunat la compania aeriană. Compania aeriană zicea că nu e nevoie de ETA. Eu am făcut o shot just in case. Și când am ajuns aici la aeroport ziceau că altfel nu ne putem sui în avion dacă nu, copiii nu au. Deci este o ciudățenie. Prin vlogurile noastre de călătorie încercăm să vă inspirăm și să vă provocăm și pe voi să vă organizați propriul itinerariu în care să vă faceți o vacanță cum vă imaginați voi și ce vă doriți cel mai mult de la ea. Acum, nu vă imaginați că
noi aruncăm cu banii, ne permitem niște vacanțe super luxuroase. Aș putea să zic cu curaj că bugetul pe care îl avem noi pentru o vacanță ca asta, dacă mergem undeva la o agenție să-ți organizezi ceva similar, noi în loc să plătim la agenție o săptămână, de fapt de banii aia putem să stăm o lună. Bineînțeles că mai tăiem unele chestii, mai adăugăm la altele, mâncăm acolo așa, acolo nu mâncăm așa, sunt multe lucruri pe care poate le plătești când te duci la o agenție și îți organizează propriul itinerariu și poate noi nu le dorim acele lucruri, dar ideea este că poți să lucrezi în așa fel încât să te strecori și să-ți organizezi o vacanță ideală. Foarte puțin și ajungem în Africa, Kenya. Nu vine să cred că suntem în avion. Tot zborul este de 4 ore și 45 de minute. Foarte relaxant, părerea mea. Bla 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 bla. Eu doar. Ești obosită? Da. Copiii bagă un Nintendo. Am pierdut pe locul 2. Știu, nu mă caracterizează. E cu avionul prima dată. Karibu Kenya. Karibu Dum. Asante. El este prietenul nostru de aici din Kenya, de la aeroport, lucrează la security și ne-a făcut un favor ca să ne bage în față și am un plan. Nu vreau să fac un spoiler, dar ceea ce o să urmeze în videoul viitor o să fie wow. Dumu a contribuit foarte mult la ceea ce urmează să se întâmple. Oricum, rămâi aproape. Thank you. Karibu Kenya, am ajuns! Karibu Kenya! Haideți să mergem să ne întâlnim cu Christopher, taximetristul nostru, prieten de data trecută. Partea faină este că pe Christopher îl știm de data trecută și din cât șofer am fost până acum, el era cel mai ieftin și cel mai disponibil tot timpul. Așa că o cursă din asta de la aeroport până la cazare ne costă undeva la 130 de lei și de obicei este 250 de lei. Mai economisim aici, mai economisim acolo. Vă spun toate chestiile astea legate de prețuri pentru că cu siguranță sunteți curioși ca să vedeți și voi cam care este costul traiului pe aici. Sunteți ok acolo? Mamă, ce întuneric e! Da, și miros. Christopher, yes. How is your family? I'm good. You're good. Your children? Good. Best. How many do you have right now? Four children. Yes, congratulations. Copii, ați observat că volanul e aici și volanul ar trebui să fie aici. Și mașina ar trebui să meargă pe cealaltă parte. Adică se conduce ca în UK. În loc să fie șoferul aici, este în cealaltă parte. Primul lucru este stop la banane și la avocado. Cum arată avocado? 50? One? Ok. 50 înseamnă 1,80 leu. Știți ce s-a întâmplat? Eu am uitat vreo 6.000 de shillingi în buzunar de acum 2 ani. Și zis, bă, oare vreodată îi voi folosi? Iată că îi Partea folosesc! bună e că ăștia 6.000 acum valorează aproape 7. Da, mă, partea bună pentru Pentru noi. Din păcate a scăzut valoarea monedei naționale. Știi cât costă o banană aici, Octav? 30 de bani. 30 de bani românești. 10 banane luăm 3 cu lei. banii ăștia? Nu poți să duci. Deci cum e prima impresie despre Africa? Am impresia că sunt la TV, că mă uit pe geam și că mă uit la TV. Ce am văzut acasă, la televizor, văd aici pe geam. Și am impresia că nu sunt eu aici, că sunt într-un vis. Un mango în România nu-i bun și e foarte scump. Și aici e foarte ieftin. Și super gustos. Așa, bun. Câți români încap într-o dubiță, cum îi zice, Suzuki în Africa? Suzuki. 1, 2, 3, 4. Este? 11! Toți! Deci avem în față pe Hamza și pe Sara.
Aici copiii și cu mine și în spate adulți acolo. Facem o simulare să vedem dacă încăpem toți în dubița asta mică, pentru că o să vrem să vorbim cu Christopher ca să fie el șoferul nostru personal când ne plimbăm pe aici prin aerobic, o să avem puțin de umblat. Știi, trebuie să vedem dacă ne putem înghesui toți într-una, decât să luăm 2 mașini, să plimbim de 2 ori, mai bine așa. Exact, e mai mișto. Aici e ok să mergi și 6 pe motor și 20 într-o mașină mică, e ok. Octav face că el nu vrea să stea în Nairobi, el vrea direct la plajă, zic, bă, să-mi fii în Kenya să nu stai la Nairobi. E o altă lume, e... Dar m-am răzgândit. S-a răzgândit, îi place și aici, de fapt, știi? O să mergem și la ocean, la Mombasa, la Diani, dar înainte să mergem la palmieri și la căldură maximă, trebuie să stăm în Nairobi câteva zile, pentru că este o capitală a extremelor, sunt foarte multe lucruri de făcut. Dacă vreți să veniți în Kenya, neapărat trebuie să vă luați câteva zile în Nairobi. Nu o să refacem activitățile pe care le-am făcut acum 2 ani, dar orașul este nelimitat, adică poți să faci foarte multe lucruri, să vezi foarte multe lucruri, să înveți foarte mult despre oamenii de aici și despre cultura lor, să observi. Este super. Iar locația în care vom sta este în cartierul Karen, foarte bună locația, o să vă și las un link în descriere. Cum e prima impresie despre cazare? Hello. It's a home gym. Hi! Hello. This is the host? Yes. Oh. Thank you for welcoming us. Your location is very nice. We like it so much. Thank you very much. Haideți să facem un tur al cazării ca să înțelegeți puțin unde stăm noi astăzi. Este o căsuță frumoasă cu stuf deasupra. Asta e living-ul. Da, avem un living înalt, așa ca la noi acasă. Nu puteam să renunțăm la ideea asta, așa că am luat ceva de Și un glumim. gecko acolo. E un gecko sus? Sus acolo. Bine ați venit, gecko! Gecko. Da. Bun, asta este living room. Aici o să stăm noi, în căsuța asta familia Mateș. Într-o parte stau copii, într-o parte stau părinții. Nu mai e răbdare, nu? Să mănânci un pic de mango. Așa poftă mie, ții minte că era noapte și mie îmi place să mănânc noaptea. Și era așa un snack, îmi tăiam mango și mâncam. E bine, asta da snack. Nu, e foarte bun. Ia, taste. Dulce, acru. Hai să începem cu noi. Părinții, haide. Bun. Deci avem chicinetă aici cu tot ce trebuie. Da, foarte frigider, nu știu ce. Bun, aici este dormitorul cu baldachin, pentru că în Africa este obligatoriu, pentru că sunt foarte mulți țânțari. Și unii nu numai țânțari țânțari, poartă malarie, din numai astea, că mai răruți. șopârlițe. Sunt și șopârlițe, dar aici în zona noastră nu este malarie, doar în zonele mai călduroase. Patul care este unul Patul mare, este foarte fain. arată călduros. Aici avem o zonă de citit, de fapt de umplut cu haine. Bine ați venit în baie. Ho-heo! Ce viu frumos, dă aici în grădină. Da? Se vede frumos, ok? Toaletă? Cam aia. Și pe jos e cu piatră, așa fain. Asta e camera mea și a lui Melissa. Și a lui Amza. Da, și a Amza, eu dorm aici. Cu Amza? Melissa aici. Tu vei dormi cu Amza. Ok. Acolo să citim, îl puteți de foarte frumoasă. E un duș. Aici este cu duș, noi avem cadă. Perfect. Da. Acum trebuie să fiți atenți. În Africa cazările sunt mai scumpe ca în Europa. Adică dacă mai găsești la 200, nu mai găsești nici în România, nu mai găsești la 250 de lei ceva frumos. S-a dus. Ok, și cât ne-a costat? Căsuța aceasta cu 2 dormitoare, 2 băi, un living și o chicinetă ne-a costat 500 de lei pentru toată familia noastră, cu mic dejun inclus. Nu reprezintă piața de cazări din Kenya, este destul de rară o cazare atât de bună la un preț atât de bun, dar o să-ți las și un link în descriere, o recomandăm cu drag și da, cum ziceam, dacă dai search acolo mult, dacă stai mult și petreci timp căutând, explorând Booking și Airbnb, găsești și locații frumoase la prețuri super bune. Da, suntem la Giraffe Center, care înseamnă bine ați venit și uite prețurile de adult. Adult este 45 de lei și de copil este 25 de lei. Da, ai văzut diferența între turiști și non-turiști? Diferența Da. este de 3 ori mai mare. Da.
ceea ce mi se pare normal. Trebuie să facă și ei bani cumva și nu o să ia de la ei, o să ia de la oamenii care au. Deci, eu sincer, în Africa dau cu mare drag. Asta este mâncărica pe care am primit-o și acum așteptăm ca să mergem să hrănim girafele. Asta ne explică puțin aici un intro video. Iar girafele sunt acolo, ia uite-le. Cred că e foarte bun. Ai mâncat? Știi ce este asta? Iarbă, fân. Asta este iarbă capsulată. Da. Ai spus da? Vrea? Oh. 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 Deci, care este tehnica, iubita? Ia te rog să ne arăți. Care este tehnica? Bala trebuie să... și mi-a respirat în față. Mai păstrează una. Uite, vreau să-i testez. Uite, bala trebuie să se lungească până aici. Da? Încă mai e. Aia este. Așa. Aventura africană abia acum începe. Nu uita să te abonezi, să primești notificări când o să lansăm un nou vlog. Următorul vlog o să fie cu o situație în care nu cred că ai vrea să te afli niciodată. Good. Good. I've been following you from Monday. What? What? Questioning and interrogation. Yes. Sună.